dimineața! Astăzi este ziua 2 la concursul Miss Europe 2026. Eu gata, sunt machiată, urmează să-mi fac părul, mă îmbrac și după revin. M-am pupat! Gata, mi-am făcut părul, m-am machiat, mi-am luat rochița și sunt gata. Ieri v-am spus că astăzi trebuie să ne întâlnim cu fetele la 9:30 și mergem să ne vedem cu sponsorii, cu make-up artiștii și cu designera ce ne oferă rochii pentru concursul Miss Europe. Așa că, da, vă doresc o zi frumoasă. Outfit check de la balcon. Deci asta este rochița mea. Am coborât jos. Acum așteptăm pe celelalte fete. Eu mă gândeam că doar eu întârzi, dar aparent nu e așa. Yeah. Wake up! Romania? I'm here. Hello. Thank you. Welcome. Belarus? Ce față obosită am, dar mă prefac că sunt foarte bine și nu mi este somn. Toate fetele dorm. Deci m-am întâlnit prietena mea din România aici, doar că ea reprezintă Italia. Vrei să zici ceva? Vrei să apare în vlogul meu? Un pic. Vrei să zici ceva? Ești din Italia, nu? Da, reprezint Italia, dar tot limbă de româncă. Ok. Micul meu dejun, cafeaua aici jos. Am hotărât să mă spăl pe cap. Ce bine!
Hai! Așa fugim noi la prânz, că nu mai avem timp și nu reușim. Hei! Deci suntem un pic în întârziere cu programul. Ne s-a oferit câte o felie de tort și acum mergem la restaurant. Am oprit să ne luăm câte o cartelă, fiindcă nu mai puteam fără internet. Aici, pentru a cumpăra o cartelă, e obligatoriu să ai pașaportul. Asta e mâncarea mea. Mi-era foarte foame. Poftă bună! A început să plouă. Uitați-vă, am luat o cafea că nu mai pot de somn. Acum trebuie să mergem să ne întâlnim iar cu câțiva sponsori și să probăm niște biberi. Mulțumesc! Raiul meu. Nu cred așa ceva. Credeți? Da.
seara, din nou. Uitați-vă ce culoare frumoasă are baia aici. E totul așa, parcă e de păpușă. E stilul meu. Gata, am ajuns și noi la hotel. Atât pe astăzi. În sfârșit am ajuns la hotel, mă demachiez, fac o baie și cea mai mare dorință acum este să dorm. Mâine trebuie să fim jos la ora 11, iar trebuie să mergem să ne vedem cu niște sponsori. Și da, sper că v-a plăcut ziua mea de astăzi. Ne vedem mâine. Vă doresc tuturor noapte bună. V-am pupat!